Prelugi, o zonă pitorească din munții Bârgăului, smulsă dintr-o sălbăticie neclintită în toată măreția ei de la începutul vremurilor. Casele de lemn și clăile de fân răzlețite pe dealuri mărturisesc despre prezența omului în această zonă. Fără îndoială, o figură aparte a acestui loc este Badea Ieronim, care locuiește aici, într-o căsuță scoasă din tiparele existenței civilizate, fără curent electric, fără televizor, fără frigider și multe altele care nouă ne completează indispensabil universul existențial. Sănătos! Sănătate! Iată mai veniți în coșă. Iară! Că mulți din cure că e 13 ani, nu poate bea un coș. E două rânduri. Am lămă de foară, ca să nu răbdăm frig. Era pentru a doua oară când îi treceam pragul și pentru că știam că în drumul vieții lui nu a avut parte de prea multe surprize, i-am adus câte ceva. Ghelearele trăiesc. La ce să stau aici dacă nu le-am pe ele? Vă duceți? Mai stau. Asta. O să văd cum faci. Așa nu se scoate. Învârte gheia. Nu pot să învârtit am asta. Ucidem asta. Asta, uite, îl învârți așa, uite, și îl bagi aici. Și iar îl scoți. Foarte bine. Bagă-te ea. Așa. Bă, multe fetele de ele nu pot. E numai bun. De două ori. Asta e așa. Că asta te protejează de vânt. Ia uite. Nu a fost ceva spectaculos, dar văzându-i reacția, aș putea spune că pentru mine a fost cea mai fericită zi din acest an. Am avut ocazia să mă bucur de bucuria lui. Dar haideți să-i ascultăm povestea. Am robit, am făcut până singur, am pus pe jurel. Opt pădași, m-am dat un vale în Boiană, una de mare de o tavă și una de fână. Păi singur, în suie și cu brațul pe scări. Îmi trebuie timp lung la o claie. O scară mai mică și una mijlocie și una mai mare. Și îl scot până o susoară. Scot până o susoară și îl pun și îl calc și iar îmi trebuie jumătate de zi. El suit, am mâna două ca pe vârviva, când văd că vine ploaie ceva, odată nu mai calc. Pune așa sui repede și nu mai calc. Că dacă îl calc, rămâne groapă și trebuie să umplu și așa de mai departe. Singur. Le putem niște lapte acru, dulce și cu pâine și dă-i, furcă, cofă, greblă, secure, jureri, cuie.
Nu mă ajută nimeni nimic. Nu am îndrăznit să-l întreb cum a luat ființă universul singurătății lui. Probabil că nu s-a dezvoltat peste noapte, ci este rezultatul unei vieți întregi. Poate că a fost crescut de părinți extrem de critici și lipsiți de afecțiune. Poate că nu a reușit să răspundă în fața unor alegeri de-a lungul vieții sale. Nu a știut să spună stop vieții grele pe care o duce și să schimbe direcția. Sau poate că numai în acest fel și-a văzut rostul lui, legat de făcutul fânului și de creșterea celor două văcuțe care asigură traiul. Greu. Și mă duca pe la Baigi, la Halău, că nu au apă aici pe izvorile astea, îs mai miri și apa târbură. Aduc de acolo este un halău, dacă poți ai trecut lângă el. Și aduc apă de acolo cu canistrele și le pun în badou și de celea. De 3 de 4 ori. Am putea gândi nu atât la singurătatea lui fizică, cât mai ales la singurătatea lui interioară, căci ca orice om, oricât de matur și puternic ar fi, copilul din el are nevoie să se simtă al cuiva, să se simtă protejat, alintat, admirat, încurajat și iubit. Însă el aproape că nu mai știe de când nu a mai avut parte de nimeni și de nimic din toate acestea. Dar nici nu este sigur că și le-ar dori prea mult, pentru că îl sperie gândul că nu ar mai putea vreodată să stea lângă cineva care l-ar toca mereu la cap. Așa că tot ceea ce face, face pe cont propriu, fără să apeleze vreodată la ajutorul cuiva, tocmai de frica de a nu fi respins și criticat. Singura lui mângâiere sunt cele două necuvântătoare. Numai de ele este sigur că nu-l vor trăda și nici nu-l vor părăsi în nevoia lui de iubire împărtășită decât prin moarte. Ele au fost cele care i-au întărit convingerea că este util, că face ceva bun, că iubește creația lui Dumnezeu și o iubește prin fapte. Dacă stăm să ne gândim numai la efortul lui de a le asigura apa de băut, acțiune care o face în mod repetitiv de 3-4 ori pe zi, ne putem da seama cât este de dedicat grijii acestora. Ghelearele trece. Trebuie să mă duc un șat de noapte la lăptărie, în vale, că până am o lună și de aici până în Poiană la lăptărie apar și cam 3 sau 4. 1 kilometru mai la vale de la școală. În fiecare noapte, dimineață, când se zărește ceva de 2, trebuie să fiu dus. Nu mi-a pus ca la cârtii. Nu are ceas. Timpul lui vine din el și din rutina muncii lui. Începe în fiecare dimineață și se sfârșește mereu la apus, când se retrage în pustiul sufletului propriu ca un fel de jivină în vârlog. Vine un vânt pe aici noapte, am 4 pături. Mă bagă și ca urs în vârlog. Cu un an în urmă, a pornit el însuși accidental un incendiu. Grajdul din lemn, unde a aruncat niște cenușă amestecată cu jar nestins, nu a avut nicio șansă în fața flăcărilor care l-au cuprins și l-au doborât la pământ. Cu multe năcazuri.
stă cu grijă, mă, nu mi-oars. Ăsta, o fost mai mic, o fost cumpănită de tot rupat. O făcută de Mihai, dar l-am făcut de-o doilea. Nu mai trebuie polit, dar nu mai apuc că-i ziua mică, până la primăvară și ziua 15 ore apuc. Dar ia și pe asta vremenită, mai târziu. M-am dat și m-am grăbit să spăl, să operez vasele la lăptărie și m-am dat și am scos cenușa. Mi-am adus aminte și am luat chioșcăul acela. Au fost câțiva cărbunași de foc, cardier, și acolo a fost pus la șternut și m-a dus la apă, nu m-am uitat. Când am venit, ieșea fum. Dar n-am mai putut stânge, s-a căpătat și s-a pornit vânt de acolo și s-a oprins. O ars, o înjițel. De tot carne, nu am putut surge. Vașele au fost afară, încă nu vă băga. Dar ia și pe asta vremenită, mai târziu. Eu l-am făcut singur. Că am clădit, am bătut stâlpi groși, am făcut gropi și au fost lemne picături și au fost ruzi. Cât amar de rudă, uite numai pe de o parte, de apă de ei. Acolo au fost niște lemnute, vârvuri și de la ghealeară. În părți au fost ruzi. Nu-i ca grajiu de mărhăi. E cor, la așa de vară, apoi de... Am o noapte, a fost un vânt, ce-a fost frig, nu le-a fost frig, că e dublat pe minutul, cu scândul nu știu, dar tot se bagă. Viața? Ea așa cam pestriță, dar am obișnuit. Păi, ori fișorul și nor mi-a zis că când o vedea că nu mai pot, atunci da, până poși, că să mi le fac eu și să... La anii lui ar avea toate motivele să spună că nu mai poate, că se simte obosit de modul lui de viață și că ar fi cazul să se retragă la pensie. Dar pentru el, care a trăit toată viața în creierii munților, noțiunea de pensie nu o va cunoaște vreodată și nici nu va putea ieși din viața lui activă decât odată cu moartea. Până atunci, va trebui să răspundă și să facă față noilor provocări și să privească întotdeauna la ceea ce i-a rămas, niciodată la ceea ce a pierdut. Mă leștoțit de pe mine. Mă pun bine, dacă zici că mi-o dai. Sănătate să-ți dai bunul Dumnezeu, că bună. Asta e o faină scumpă, asta nu e... Necazul lui cel mai mare, venit pe neașteptate, l-a avut în urmă cu 20 de ani, când i-a murit soția. I-a fost greu să accepte că nu mai este, dar și să depună eforturi pentru a accepta că nici nu se va mai întoarce vreodată. Și-a murit. O sta la 4 ani de zile, apoi a murit. Până în 2001 am trăit cu el, apoi a murit. A avut cancer. Păi eu am grijit și cu fișorul, nu a fost însurat. Și cu fata care o am, fata în Siman. Din 92 e singur. Ca pe fișorul s-a dus pe avere la Iacob, că bă, Iacob i-a ajutat acum, i-a cumpărat casă, loc. Am vândut și eu din panou o bucată și s-au tocmit treburile așa. Femeia mi-a fost pe drum, umblat pe drum așa și-o înjețat. O înjețat de frig, o stat în drum jos, din februarie. O fost grasă, nu i-a poprit, dar a căpătat cancer. Și a murit. La un an de zile a murit.
nu a fost așa bun, a fost cam smintit, dar păi nu vrea să lucre nimic, ca să duce de la o casă la alta, de la un dreabă până nu mai primit oamenii. Cât am adus o casă, eu vă cu ceva, nu au vrut să stai. Deși este tăcut din fire, ținea parcă în adins să-și împărtășească experiențele lui de viață, încercând astfel să-și dea singur un sens suferinței și singurătății lui cu care se confrunta de ani de zile. Să fi fost oare moartea soției punctul de cotitură care l-a înstrăinat pentru totdeauna de lume și care l-a făcut să-și mute privirea la Dumnezeu? Nu știm. Știm doar că viața lui a continuat să bată pasul pe loc, la fel ca înainte, aici, unde a trăit din totdeauna și unde a suferit, conștient că va suferi din nou, de parcă n-ar putea trăi fără suferință. Nu i-am văzut lacrimile, poate că izvorul lor a secat de mult, dar asta nu înseamnă că nu plânge pe ascuns în sufletul lui atunci când își aduce aminte de toate acestea. Dacă aș putea, aș opri timpul ca să poată trăi în sfârșit tot ceea ce nu a trăit atunci când a trebuit. Aș opri timpul ca să-și poată oferi toate momentele pe care le-ar fi meritat și toate bucuriile de care l-a privat destinul pe nedrept. Aș opri timpul ca să se poată odihni, să își relaxeze mâinile atât de muncite, să aibă timp doar pentru el. Aș opri timpul pentru a se simți măcar odată fericit, fiindcă aproape că și-a pierdut abilitatea de a simți acest sentiment atât de necesar fiecăruia dintre noi. Doar câteva amintiri îl mai ajută să îmbătrânească frumos, cele din perioada armatei, petrecută alături de camarazii lui. Momente puține, de parcă îi este teamă să nu uite și de acestea. Eu am amintire, ne-am luat în armată, am fost 22 din Bistrița. Ne-au dus acolo la Dobrești, sanatorul Morăieni. Se râpte acolo, nu știu, ne-am luat tot și apoi mă tot uit în poză, îmi vine a plânge, atâta de bine am trăit, n-am fost numai noi. Au fost gălețeni și au fost, dar și ea nu s-au luat, numai noi, bistrițeni. Am avut prieteni, am plâns după ei și mă uit la pozele noastre. Atât am dus-o de bine. I-am simțit teama și neputința în fața vieții și a morții, dar și încrâncenarea de a lupta până la capăt pentru libertatea lumii lui atipice. I-am văzut ticurile verbale și fizice dobândite ca urmare a umilinței îndurate sub povara anilor. I-am simțit frigul sufletesc greu ca viscolul Siberiei, dar, în pofida acestei realități triste, casa lui sărăcăcioasă e mereu plină de căldură și permanent deschisă pentru primirea oaspeților, deși nu are așteptări ca cineva să îi treacă pragul. Dacă va veni cineva la el, bine. Dacă nu, iarăși bine, nicio problemă. El rămâne el însuși, tăcut și primitiv în mod natural. L-am lăsat gândind nostalgic la puținul lui trecut fericit. Era bucuros că a împărțit cu mine o parte din experiențele lui de viață, așa cum a știut, așa cum a putut. Și, spune el, dacă ar fi să se mai nască odată, și-ar dori să se trezească într-alt loc, pentru a putea uita de tot ceea ce a trecut peste el. De fapt, pe măsură ce își simte tot mai mult povara anilor, nici dorințe aproape că nu mai are. Ar trăi,
n-ar trăi, ar muri, n-ar muri, nici el nu mai știe. Însă de un lucru e sigur, că nu va putea rămâne la nesfârșit pe scena vieții și că va veni o zi când nu-și va mai putea săvârși ritualul făcutului fânului, nici ritualul căratului apei sau ritualul coborâtului zilnic cu laptele în sat. Singur, în palatul sărăciei lui, va închide ochii pentru totdeauna și nimeni nu va mai ști nimic despre el. Să mă mai nasc o dată? Hai, Doamne ferește! M-aș trezi în alt loc, s-aș uita de tot și-o trecut peste mine. Mă omoară gândurile astea de tot. Încă și mult face. Am trebuie să mă scol noaptea, să mulg una ca pe una are destul vodul de cel. Și să iau laptele ca mam, că azi neată n-am dus. Iau la fugă ăștia 3 kilometri. Du-te. Păi și m-am băgat și am apucat, am adus și duc, pe ce să fac? Aș muri, n-aș muri, aș trăi, n-aș trăi. Când mi-a sosit momentul mult. Ui lua într-o parte odată și bă, bună, nu mă mai găsi vieși. Nu-mi pare rău că mor, nu-mi pare rău că n-au știut trăi. Mai bine, aici nu-mi poruncește nimeni, vara-i faină. Fișorul are treburile lui deocamdată. După ce va trece hotarul de taină, dincolo, în lumea veșniciei, îi va veni și lui rândul să se bucure și să trăiască cea mai înălțătoare și binefăcătoare singurătate. Cătuna Ieronim. Din 48 ești născut. Singur. Cu bunul Dumnezeu. Dar înainte gazdele cu oile târleu. Ion Artenie, Ionul Ștefan, Borșanu Mihai, Pavel Cătuna. Ăștia sta cu oile ăștia, mânca, tătă iarna și le făteau oile ăștia la ea. Am un menit.